Nu mai cânti? Cântă. Unde vrei să închizi doza anunciava și să-l deschizi? Nu. Deschizi cu ea? Nu. Atunci eu? Nu. La cine? Nimeni. De ce? Așa. Păi așa s-a confiscat în România? Ce s-a confiscat în România? Constanța și în Mamaia Ce? și în Costinești. Ce? Constanța i-a pus al Fașineștiului? Da. Da? Ia uite, pescărușii sunt prolași. Cum sunt? Prolași. Ce înseamnă asta? Asta Ce înseamnă prolași? înseamnă pescărușii sunt frumoși. Da. Asta înseamnă pescărușii sunt prolași. Apoi, Iuli, Da. îmi dai o monedă, te rog? Ia. Mulțumesc, dar cred că nu o să fie bună. Pentru ce trebuie? Dar pentru balanța, aici se bagă? Da. Nu e bună. Uite, a căzut. Da. Da, nu s-a băgat în aparat. Funcționează. Îmi dai, te rog, asta? Da. Asta? Ia. Așa, aici se bagă? Da. Aici în tăietura asta? Acolo, da. Și hopa! Și hopa! Îmi dai, te rog, o monedă gratis? Gratis. Da. Nu, îți dau una cu bani. De ce îmi dai numai cu bani? Păi costă. Și Dăm bani ca să-ți dau o monedă. bani? Am luat bani. Ia. Ai luat bani și bonul. Bonul nu mai ai? Bonul nu-l mai am. Nu mai ai bonuri? Deloc. Uite, un bon mai am. Ia. Unul singur? Da. Cine ți-a furat un 3? Altcineva. S-a dat altcineva? Ce? S-a dat altcineva pe balansat? Da. Și s-a dat de 3 ori? De 3 ori, da. Și eu mă voi da de 3 ori. Sau de 4 ori. Sau. Mai ai bonul de 4 ori. Gratis? Da. Monede. Ia. Nu, de 4 ori acum. De 4 ori acum. Am monedă. Ce? Unde se bagă moneda? Unde vrei tu? Aici? Nu. Sau unde? Nu. Păi vreau aici. Bine acolo. Hopa, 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 hopa. Și unde te duci tu? În mașina. Nu. Acum, după masă. La trambulină. Ce trambulină, mă? De copii. Și ce faci acolo? Sar. Cum? Așa cum se sare. Cum se sare? Se sare. Să te arăt eu. Sare. Poing, poing, poing. Aceasta. Ah. Ce mi-ai făcut, mă? Te-am dat cu năstigar. Cine îmi spală mie pantalonii acum? Mami. Da? Da. Păi ea mi-a murdărit așa? Da. Nu cumva fata ei? Eu ți-am murdărit. Dar tu voi spăla? Eu. Tu? Da. Păi știi să speli? Da. Se bagă zero. Așa. Dar aici nu avem zero deloc. Deloc, deloc? Deloc,
deloc. O să-i spăl cu apă. Cu apă? Doar cu apă? Da. Păi și nu trebuie să facem rost de dero? De unde facem rost de dero? De la săpun. Hmm? De la săpun. De unde facem rost? De la săpunul. Care săpun? Protex. Care? Protex. Protex. Și de la alte săpunul. Da. Așa, Protex. Și când zice cățel, știi cuvântul cu cățelul? Este un cățel mititel. Ia zi-mi poezia aia cu cățelul, pe care trebuia să o zici la Pro FM. Un cățel mititel la joacă a fugit, dezbrăcat în halat și a cam răcit. E invers. Un cățel mititel la joacă a fugit, îmbrăcat în halat și a cam răcit. Să nu de haciu, n-a răcit, dar acum că-ai pățit, să nu am învățat orice ar fi, unde ar fi, e îmbrăcat. Bravo. Așa s-a terminat. Da. Și la Pro FM ai zis-o pe tată? Nu, De ce? am zis doar jumătate. De ce doar jumătate? Păi nu cred că m-au lăsat să spun. Nu te-au lăsat? Cine nu te-a lăsat? Toată lumea nu m-a lăsat și Da. de-aia n-am spus-o Da. întreagă. Las că o zici la anul. Da, Pro FM. Da. Pa, pa. Și o să mă lase. Dar voi zice altă poezie. Da. Cu clătitele. Cu clătitele? Cum e aia cu clătitele? Nu știu. Da, o să înveți. Da, o să învăț singură. Da? Exexat. Ce o să faci? Exexez. Ce? Știi ce exexat? Ce? Ce ai făcut? Știi ce exexat? Ce? Lucruri. Păi ce o să faci? O să exexez. O să ce? O să exexez. Ce? Muzica. Muzica? Și poeziile. Ce o să le faci? Da, da, da. Ce o să le faci? Să le exersez. Ce? Să le exersez. Cântăcele! Dar unde-i soarele? Unde e? Spune-mi tu. E acolo. S-a topit. S-a topit? Da. Și ce a apărut? Norul. Norul? Norul vulcanic? Ce nor? Vulcanic. Norul care a fost și la... Ce e la un vulcan? Adică un fum. Un fum? Vulcan. Da? Da, vulcanul Oana. Oana? Da, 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 da. Tu ești ca un vulcan așa? Da. Voi rexa la vulcane cât Ce? voi putea! Așa va exersa. Ce o să faci? Voi exersa la vulcan oricând! Deci oricând voi exersa. Mami, deci oricând voi exersa. Și acum, vulcanii sunt o specie de dragoni. Adică dragon. Ce înseamnă dragonul uriaș? Ce înseamnă? Monstru! Un ce? Un monstru. E un monstru.